Exact aici, în mijlocul pieței de la Bazilica Sfântului Petru, care desemnează, de fapt, locul de unde măsurile religioase sunt date lumii. Wow, that looks real. Există un obelisc și de jur împrejurul său putem să vedem că aceste clopote, care au formă de dom, ca și domul cel mai mare dom din lume, care se află deasupra moaștelor sau sfintelor oase a lui Sfântul Petru, obeliscul este făcut exact ca să semnaleze de jur împrejurul acestei imense piețe, în diagonală solstițiu și echinocțiu fiecare an și să fie exact pe aceeași linie. Lucru care arată că de fapt toată această piață este construită după modelul cosmic, după geometria cosmică pe care și grecii, și romanii, și înainte și sumerienii făceau de fapt toate acțiunile lor după punctele cardinale și după zilele cele mai importante, adică solstițiile și echinocțiile. Asta e pluralul? Parcă asta este. Bun. What the heck is going on? Exact aici a vrut Badea Cârțan să își lase amprenta și a lăsat-o aici în Roma, pentru că toate drumurile merg la Roma. Și în 1896, când a ajuns pe vreo 2 luni de zile sau cred că 3 luni din Transilvania, s-a născut la Sibiu și a murit la Sinaia. Badea Cârțan, un oier, era un țăran cumplat cu oile și cu cărțile. Când stătea cu oile, citea și avea o mare desagă de cărți după el și făcea cultură cu oamenii. Ion Cotigă, un intelectual mare din Brașov, l-a învățat să scrie și să citească. El n-avea, de fapt, carte, Badea Cârțan, și a fost educat, a fost învățat. În 1896 a ajuns la Roma și dimineața a ajuns seara obosit, s-a culcat lângă columnă și dimineața l-au găsit oamenii, căci cu un țăran, cu opinci și cu ițare a ajuns la noi ca și daci ăștia de pe columna lui Traian. Oh dear! Și a rămas pentru noi un exemplu a faptului că a vrut să demonstreze de fapt că mare parte din Roma a fost construită și cu aurul românesc, cu aurul pe care Traian a avut o imensă armată de oameni care cărau cu gălețile, încărcau în sute de căruțe și mergeau pe jos până la Roma, pline de aur, de sub Sarmițe, Getuza și din locul altor și de sub alte locuri sfintele României scoteau saci întregi de aur. Toga party! E bine, bazilica asta, deși cea mai mare biserică din lume, are de fapt acel dom imens care tocmai a bătut pentru voi acum și vă spuneam și de aceste clopote care, ele în esență, se mai găsesc foarte puține clopote active în lume care să bată, mai ales în estul Europei. În vestul Europei nu prea mai sunt, dar în estul Europei au mai rămas pentru că clopotele, cât și domurile, cât și tururile catedralelor, de fapt sunt mijloace de restructurare a genei umane, adică ADN-ul nostru se rescrie, se vindecă, se însănătoșește când sunetul acestor clopote sau energia acelei cupole care se numește dom sau energia strânsă din turele catedralelor inoculate de către arhiepiscop sau de către arhimandrit sau de către preot în timpul liturghiei enoriașilor, pătrunde sau se propagă în structura noastră genetică și asta fac clopotele, domurile și turele catedralelor, inoculează energie în ființele care vin acolo, prin muzică, mirosuri, tămâie, evident, acidul boselic, prin arhitectură, prin geometrie, prin acel cor imens de oameni care își desăvârșesc ființa cântând și mai ales prin orgă, care, la fel ca și gongul clopotelor, au o finețe de a vindeca ființele umane din punct de vedere sufletește și după aia fizic. Și există această congruență în aceste unde mișcătoare de vibrație, cum sunt clopotele și energia din dom, care erau destinate sau erau construite ca să refacă, să restructureze genomul nostru, ADN-ul nostru și să-l facă să aibă puterea omul de autovindecare într-un tot. Ei bine, o să mergeți prin foarte multe catedrale și foarte multe locuri sfinte prin lume. Aici oasele Sfântului Petru sunt depuse exact sub turla aceea înaltă, la subsol, și fiecare om care vine înăuntru poate să le binecuvânteze și în același timp să fie binecuvântat. E bine, toate aceste locuri sfinte, aici a fost împăratul Constantin, el a ordonat ca această basilică să fie făcută în 324, după care a fost uitată și a fost reconstruită și astăzi a rămas de fapt emblema pelerinajelor, pentru că foarte mulți oameni vin din lume ca să vadă această putere a
a împrăștierii religiei în lume și mai ales lumea care vrea să absoarbă de fapt energia care este transmisă prin toată această circumferență geometrică de la Vatican. Ceea ce este pentru noi așa ca un fel de educație pe care am putea să o luăm este că în fiecare loc sfânt există o forță, un torso. Shut up! Adică o putere magnetică și electrică care se creează și prin geometrie și arhitectură, energia cea magnetică și electrică începe să funcționeze la un nivel mai mare, adică sunt atomi și electroni care încep să se miște și ulterior oamenii care vin acolo pleacă cu o stare mai înaltă, se duc acasă și încep să trăiască altfel, se miște altfel, să gândească altfel, să însănătoșească altfel pentru că au acces la acest tors, acest generator de energie care se află în locurile sfinte, pentru că ele erau puse, de fapt, toate catedralele și bisericile lumii erau puse pe undele sau întâlnirile undelor Schumann sau frecvențe telurice din pământ care se întâlnesc și încep să bruieze, să scurt-circuiteze locul unde se întâlnesc. De asta foarte multe case, mai ales în mediile estice ale lumii, sunt construite în intersecția acestor locuri care de fapt sunt generatoare de energie pentru oameni să se înalțe în spirit, să se mântuiască. Ei bine, noi, astăzi, fiind oameni care cunoaștem foarte multe lucruri, practica pe care o putem să o luăm este că, da, din când în când merită să ne mai punem o amintire, o alarmă înăuntru nostru că fiecare moment care noi îl avem poate să fie înălțată prin a ne face în noi înșine clopotul, domul și turla care să însemne o rescriere genetică, adică o epigenetică a ADN-ului nostru care să ne ajute să fim sănătoși, ca să adunăm, să strângem, să acumulăm experiențe ca să putem să ne servească acestea la desăvârșire și mântuire. Și pentru asta nu e nevoie să venim la Vatican, nu e nevoie să venim la nicio biserică sau la nicio catedrală sau la nicio mănăstire, e nevoie doar să ne amintim de această sfântă putere, de această sfântă a Sfintelor dinăuntru nostru, care este în corespondență eternă cu lumea care ne-a creat, cu Dumnezeu, și acestea, când funcționează, încep să vibreze și să raționeze și atunci lumea cosmică este de fapt înăuntru nostru. Și așa cum spunea și Hermes Trismegistus, sau Detreul cel mai mare din Egipt, zeul tot, spunea că ceea ce este sus începe să fie și jos, sau ceea ce este jos este și sus. Yes, my lord. Și atunci legătura s-a creat și oamenii sau omul începe să devină în relație cu eternitatea pe care el o are înăuntru permanentizat. Așadar, să-ți fie de bine.